curge emoții. Bă, nu, bă, dar nu pune fața pe telefon, nu mai fi bun. Stai. Nu, ăla din telo, bă, bă, Joe. Stai. Da. Master. Stai, nu stau pe bine așa, că nu-mi place, că n-am mai iert. Nu. Băi. Nu, cu Dalia. Hai, nu mai fiți, că o ardeți aiurea, cu sunt prost, eu sunt Dalia și că îmi ba pula și nu mai dorm și vă fut în cură, să-mi ba pula. Ok, hai. Dar nu pune capul pe. Nu. Strâmbă-te, șarpe, strâmbă-te.